Ultimele statistici europene arată că doar 1,5% dintre români donează sânge în mod constant și asta în ciuda faptului că donatorii se bucură de tichete și alte beneficii care se îndreaptă către ei. Numărul românilor care donează sânge în mod constant este extrem de mic, asta în ciuda faptului că anual ar fi nevoie de circa 500.000 de unități de sânge, iar la fiecare 2 secunde o persoană are nevoie de sânge. Totuși, din păcate, mulți români care ar putea dona sânge și ar primi beneficii pentru faptele lor spun pas, fiind ghidați chiar de un gând care spune cum aș putea eu să-mi dau sângele bun la alți oameni. Pentru fiecare donare de sânge, un donator poate primi în general câte 7 bonuri de masă în valoare de aproximativ 10 lei fiecare. Până anul acesta, bonurile de masă se acordau în mod fizic. În acest an însă, cele mai multe centre de donare de sânge s-au modernizat, astfel că donatorii primesc carduri pe care li se încarcă banii respectivi. În principiu, donatorii ar putea primi cardurile direct de la centrul de donare de sânge. Au fost însă cazuri în care s-a ajuns și la efectuarea unor plăți retroactiv. Pentru o donare de sânge, donatorul primește și o zi de concediu plătit. Concret, ziua în care merge să doneze sânge este zi liberă pentru donator. Ziua se poate raporta dacă donatorul merge oricum într-o zi liberă să doneze sânge, zi de weekend sau sărbătoare legală. Persoanele care donează sânge se bucură de o semi-gratuitate pe transportul în comun. Concret, dacă mergi să donezi odată sânge, ai o lună 50% reducere la abonamentele de transport în comun. Vorbim atât de abonamentul STB, cât și de abonamentul utilizat pentru a circula cu metroul, relatează Observator News.ro.